Bagajul nu l-are făcut, nu putem să intrăm în detalii, da? Dar ce cu minte ia, mă? Draga de ea, mamă! 100 de euro taxă de cantonament dacă mai întârzie. Nu știu dacă e prea indicat, uitați ce vânt poate. Nu știu unde este Sebastian. L-am pierdut prin hotel pe aici. Nu știu ce se întâmplă, l-am băgat în cantonament, l-am pus să plătească taxă de 100 de euro de întârziere, dar văd că probabil că pentru el 100 de euro e puțin. Da, vedem ce se întâmplă. L-așteptăm. Cred că o să pun 100 de euro 10 minute. 10 euro pe minut, nu știu, ceva de genul acesta. Vedem ce se întâmplă. Poate că nu o să mai întârzie. Eu l-aștept să nu întârzie, că iar rămânem ultimii. Și el stă aici întins la masă și asta și e și jumate. Bagajul nu l-are făcut, check-out-ul nu l-are făcut, trebuie să plătească un Cuba Libre că a băut aseară. Și el stă aici ca boier, stă la discuții. Era cam așa asta bună astăzi? Da, e cam așa de vacanță, avem gogoșele aici, da. Băi, dar ce outfit ai, bravo. Bă, dar m-ai luat așa, mai ridicat de la masă, m-ai prins. Am stat și eu puțin acolo și ai venit tu repede pe capul meu. Păi vorbeam și eu cu domnul Sorin. Îmi povestea de sistemul meu de procesare de plăți. Bravo. Dar e 10 jumate și la 10 jumătate trebuia să plecăm și tu nici măcar nu ți-ai făcut bagajul. Bă, dar știi care-i faza? N-au o hartă ăștia în hotel, mă încurc pe aici. Te ajut eu. Bye bye, thank you. Deci, hai să vedem care-i planul? Care-i planul? Trebuie să fac... Nu, asta e, am făcut bagajul, am încărcat materialele și trebuie să ducem la mașina de bagaj acum, nu? Da. Și după? Gata. Plecăm. Mai stăm și noi aici la soare cu lumea. Plecăm la și jumate, trebuia să plecăm tot. Cosmin era acolo, stătea la bârfe. Băi, deci Sebi a văzut ceva la recepție, nu vă spun ce. Neața. Dimineața. Haideți că vă spunem noi, dar nu putem chiar acum. Am văzut pe cineva la recepție care i-a strânit o Neliniștea. neliniște. Așa, internă. Nu putem să intrăm în detalii, da? Și... Na, nu mai zicem. L-a luat pe interior. M-am luat cu... să-mi fac părul, să mă aranjez. Doamnă! Doamnă! Vrei să te bat acum? Nu, eu nu vreau. Dați-i, doamnă, că întârzie tot timpul. Hai, dai, să-l bat. Dați-i două. Dați-i două uscătoare. Dați-i, doamnă. Eu sunt de la Cluj. De la Cluj? Da, voi de unde? No, de la Cluj. De la Cluj. De la Cluj. Noi suntem de la Iași. Da? Și Da. ce faceți aici? Nu, suntem în vacanță. Cu lumea. Super! E foarte frumos la voi în hotel. E cel mai frumos E extraordinar. Mai venim. Vă mai așteptăm cu drag. Mulțumim frumos. mult. Să rămână, numai bine. M-a bătut, da, m-a bătut. Hai mă, să luăm bagajele că ne luăm bine cu doamnele aici. Nu este asta, e doi, băi. Băi, doi, mă, că ai dat ai dat în doi, mă. Pui așa frână fără să finalizezi. Dar ce n-ai plăcut în ceramice? Vai, dar ce mă doare umărul ăsta acum. Băi, iar pleacă mașina de bagaje, uite. E a noastră? Nu este, da. Wow! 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 Dar ce avem noi aici? Vai! Wow! Ia uite cum stăm, măi, aici, ne așteaptă, oh! Dar ce cu minte ia, mă? Draga de ea, mamă! Și a spus, nu-ți luăm un bagaj mare. Nu. O să-ți fie greu. Hai să vă cum trece acum. Frate, mă rupe umărul, deci nu mai pot. Lasă-o, n-ai. Hai să vedem cum trece. Băi, zgâri mașina, mă. N-ai mă treabă, fii atent aici. Ia. Și măcar n-am atins. Nu, lasă-l, că e mare, e vaccinat, stai liniștit. Gata, mă. Am ajuns la timp. Am trecut așa în timp. Înapoi? Este o expoziție de la nenea ăștia, care fac mașini de foarte multe. Rolls Royce. Glumesc, mă, nebunule. Bă, e mișto. Hai, mă, să ne vedem. Bă, dar ce miros de la de Dacia 1310 are. Mamă, deci mi-aduce aminte de copilărie, când mergeam cu... Da, asta de ce ți-aduce aminte? Asta aminte de viitor? De viitor. Eu cred că astea erau mașini de mafioți, adică... Sincer, atunci, pe vremea lor. Sincer. Oricum, sunt foarte greu de condus astea. Dar nu, cred că nici nu au servo, nu? Stop it. Get some help. N-am. Ce se ești nebun? Ia! Uite-te la asta, Băi, uite-te la asta, băi! Dă-te, A pornit-o! A pornit-o pe aia! A pornit? Băi, ești nebun! Și asta ce e, mă? A, e claxonul, mă! Băi, ești nebun! Lasă-mă! Hai că ne-am teleportat înapoi în prezent. Auzi? Vezi să nu cadă lemnul?
Bun, în momentul ăsta am plecat, suntem în a 5-a zi de tur și ce să vezi? N-am întârziat datorită lui Aurelian, că m-a văzut la cap, a venit după mine, m-a luat. Hai, du bagajele, fă bagajele, ieși de la masă, ridică-te, pleacă. 100 de euro taxă de cantonament dacă mai întârzie. N-ai văzut ce avem acolo, că e greu să te organizezi cu atâtea bagaje. Haideți să zicem oamenilor unde mergem. Mergem, momentan plecăm din Austria, suntem la Tirol și mergem în Italia spre Lago di Garda. E o zonă extraordinar de frumoasă, eu am mai fost acolo. Nu am fost cu Lambo, bineînțeles, am fost doar așa în vacanță cu avionul, iau că ăsta ce face. Și ne așteaptă un drum spectaculos, abia aștept să vedem peisajele alea super mișto din Italia. Și ce să vă zic, continuăm drumul! Ce zici, mă, Aurelian? Am dat și noi de un tunel. Mai facem puțină gălăgie. Haideți că facem un mic pit stop la benzinărie, pentru că... Bam! Suntem pe roșu și admirăm și priveliștea asta extraordinară. Domnul Aurelian, ce zici, mă? Măi, eu zic că uite-te și tu ce frumos arată și ce mișto este Da, Austria. dar zi puțin, ce țin în șurele alea acolo? Băi, dacă nu mă înșală pe mine intuiția, Așa. ar trebui ca acolo în trecut se ținea iarba tăiată fânul. Am făcut un mic pit stop, după cum spuneam, trebuie să alimentăm, iar eu trebuie să fac o actualizare la Zireto, așa că mi-am luat laptopul și îi dăm cu puțină treabă înainte să începem alimentarea, așa că haideți să vedem care e treaba. Și că am concentrat. Ce faci aici? Fac actualizarea la un server, la o aplicație de mobil, de fapt, să ne dea sunele bine aici. Că nu ne prea dă bine. Pentru banii de benzină, nu? Păi nu trebuie să facturăm și noi ceva vacanța asta? Măcar așa, de gogoașă. L-am lăsat pe Aurelian să aducă mașina să alimenteze, pentru că eu am făcut ceva treaba la laptop și stă acolo, cred că nu știe cum să bage în viteză. Hai să vedem dacă reușește. Nu-l ajutăm. Ia uite-l, mă, că vine. Da, a reușit. Sir, sorry. Sir, sorry. Excuse me, what you do for a living? I cut hair. Only this? Only this, but with Wow. rich people. With rich people? Only rich people. I see. Thank you. Kiss you. Auzi, da, așa se s-a rupt? Nu mi s-a părut mie. Nu. E scris. Băi, miroase a... Băi, am spus că e cu extract de coada șorcelului și Miroase a șoarec, băi. Băi, băieți, dar ia ziceți voi, ce face butonul de subscribe, hă? E acolo, micuț. Nu-l apăsați și voi dacă tot facem aici content în fiecare zi? Hai că așteptăm. Așteptăm? normal, dar nu așteptăm că voi treceți la acțiune, asta suntem singuri. Hai că așteptăm. Dați acolo. Deci momentan suntem în Stelvio Pass și urcăm muntele și este extraordinar, deci nu pot să vă descriu în cuvinte cât de frumos este. În schimb, avem foarte multe curbe ce sunt numerotate, ni se dă prin stație și ni se spune dacă este liber și... Ce-ai, mă? Ursul! Băi, deci e extraordinar de frumos, deci nu pot să vă descriu în cuvinte. Avem muntele în stânga și prăpastia efectivă și drumul e atât de strânt încât abia de încap două mașini. De asta, de obicei, mașinile care coboară, cum ar fi, ne lasă să urcăm. Ia priviți că trece unul acum. Da, priviți cât de strâmt este. Treabă bună. Treabă bună. Bun. Acum, nu știu exact câte curbe sunt total, dar după cum am zis, ele sunt numerotate. Probabil că mai sunt 33, că scrie aici, adică nu... Da, dar nu știu cât sunt în total, măi, nebunule.
Sebi, am ajuns cu mașina în nori! Da, mă. Ia Uite uite. puțin, conduce nori! Da, da. Suntem cu capul în nori! Și mai avem de urcat până acolo, sus, Băi, sus, ești nebun? sus! Și uitați-vă cum se vede. Nu, Sebi, că Sebi sunteți sătuit de... Am ajuns în nori și... Bă. Și plouă cu gheață cumva. Sperăm că nu va zgria mașina sau mașinile. Pentru cei care cred în continuare că e ușor să faci vloguri și să filmezi, mamă, mi-a căzut o gheață Deci pe nas. fiți atenți că e grindină Mi-a dat și noi gheață încercăm pe să ridicăm drona. Nu știu dacă e prea indicat. Uitați ce vânt poate. Dar totuși încercăm să facem aici material. Ia priviți ce face Aurelian. A încercat să se ducă la baie și plouă cu grindină super tare. Și ce a zis băiatul meu? Că hai că mă duc aici pe tomberoanele astea. Nu fac treaba, nu mă vede nimeni și am plecat. Dar ce să vezi? Că l-am prins cu drona. Bine, mă, ne-am oprit să facem un mic pit stop. Am prins un semafor printre munți. A durat fix cât să treacă două mașini. Și acum ne-am regrupat. Avem toate mașinile parcate aici. Dar te cam strâmb, bate soarele? Nu, de ce? Întrebam, nu știu, pentru prieten. Continuăm drumul. Suntem în munți, am dat și de ceață, nici nu avem semnal la telefon, să-mi pună crear de ceață. Și continuăm drumul, momentan s-au ridicat dronele, fac ceva filmări mișto și vom ajunge în Italia în aproximativ 3 ore. Deci vă dați seama, drumul ăsta a durat 8 ore, fraților. Am mâncat dimineața bine, dar sunt câteva persoane care n-au mâncat. Hai să le arătăm ceața, ia bag acolo. Tocmai ne-a dat o veste proastă, Bogdan. Că... Da, dar și cea mai bună veste, că ajungem mai repede la Fii Lido. atent, după tot drumul ăsta, toate serpentinele alea și ce-ați văzut voi acolo, mai înainte, pam-bam, nu putem să mâncăm, căci că e închis, tot deja e închis. Pentru că ne aflăm în Italia și restaurantele de obicei se deschid după ora 7 și doar la prânz și la 7 au Ah, și pauză. ăștia nu mănâncă? Noi Zi, n-am mai zi. fost niciodată în Italia. Nu, n-am mai fost niciodată. Dar și la noi, la Dobrogăț, tot cam pe acolo, cum mai doarme lumea. Păi acolo petrece lumea, măi, și se trezește seara. Iar l-am pierdut pe Aurelian, dar presim că știu unde să-l găsim. E un magazin aici cu carne, cred că s-a dus și-și ia o bere. E un magazin aici cu carne. Acum vorbeam de tine. Hai, ce te luam, mă? Băi, hai să Ce mi-ai luat? Hai să trebuie să vezi ce bună fost. Ia, mă. Să vezi ce am luat. Da, arată. Ce bine arată acolo. E bine, bine. Ia. Uite ce bine arată. Dar ție nu ți-ai luat? După toată foamea asta. Zi, mă. Ia mâna de pe ea! Ție nu ți-ai luat? Ia mă mâna! Băi, nu trage, mă! Ia. Stai mă, coreză. E bine. L-am rupt de 5 bucăți. Ia, mă. E bine. Hai, gata, am plecat, că e jale. Bă, treci, mă, de aici, lasă-mă Băi, stai mă, că eram... Stai mă, hai că să Bă, treci, mă, acasă. Vino mă, lasă, Vino, băi, mă, stai mă, nu acasă. trage că e tricoul ăla scump, bă, de Italia. Acasă, hai. Gata, vin, hai. Auzi, mă, Sebastian, tu îi dai tare, dar știi ce-mi dai eu seama? Mașina de bagaje e tot în față. Păi mașina bagajă e șmecheră, boss. Ai uitat ieri? Cum o arătăm? Nu știu. Hai, mă, vino cu aici. Nu știu ce e mașina de bagaje, dar șoferul de la ea e șmecher e rău. Ne chinuim de ieri să o ajungem. Ai, cât e de frumos aici, Doamne, ferește. Nu face cruce cu ochelare. Băi, deci e prea frumos Italia ta e extraordinară. Bă, eu zic să filmezi și tu pentru oamenii ăștia.
Cum a fost drumul? Ce faci, mă? Bă. Nu cap? Ai mâncat mult? Cum a fost drumul? Hai că ți arăt acum cum a fost drumul. Fii atent aici, cum a fost drumul. Vezi să nu se rupă cămașa. Haide aici. Sportivul? Locația se cheamă Lago di Garda, este în Italia și este o locație superbă. Avem un lac foarte, foarte mare înconjurat de munți și suntem la un hotel Lido Palace. care are 8 stele. Lido Palace arată extraordinar, avem tot ce avem noi nevoie aici, piscină, saune, mâncărică bună, să păpăm absolut tot. Am parcat mașinile frumos în fața acum, bineînțeles că am ocupat toată parcarea. Și ce să zicem? Păi, dăm drumul la cazare, nu? Și uite așa, după ce ai terminat de condus toată ziua Și posta vlogul, și postat vlogul, ca să ne care înțelegem. are și mare succes. Da. Hai să-ți dau cu wide. Hai, te pup. 7000, deja s-au uitat. Ce să mai zic? Vă mulțumesc. Ăsta e în cinstea voastră, da? Cheers! Ce zici, mă? Fiți atenți că l-am lăsat să se ocupe de check-in și îmi merge cartela. Hai că mă, că încerc cu a mea. Au probleme, Andrei. Da, e de la server. Așa zicem noi în IT. E de la Ce ai făcut, mă, nebunule? s-a data softul. Hai să vedem jos la recepție. Dar nu, dar drona aia, nu te spera. Eu sunt acolo. E 1000 de euro. Boss, ia mă drona. Ia mă drona, ești nebun. Nu să nimeni, că tot aici vine, tot trebuie să schimbăm astea. Uitați-vă, îl scoți să duci în oraș și când are, deci îl scoți în oraș și mâine dimineața la ora 7 să fii la școală. Yes. I think our room is 305, Yes. but the card is not working. Both. Can you check? Both. The reservation should be on Sebastian Bote. And his boss Aurelian Ion. Pardon me? And Sebastian Botez, the first name, Yeah, sure. and his boss Aurelian Ion. Adică cardurile merg și noi trebuia Deci noi trebuia să împingem ușa, dar o trăgeam. Hai mă, eu nu cred. Dar nici eu nu cred așa. Eu am senzația că am și împins. Ia ca drona e aici. N-are cum. Trebuia să împins mai. N-are cum. Hai, te pup, pa, noapte bună. Hai, noapte bună.